Pentru unii, ultimul clopoțel anunță vacanța mare. Pentru absolvenții de liceu, ultimul clopoțel anunță cel mai important examen al vieții lor, bacalaureatul. Emoții, tensiune, nopți nedormite și zeci de lecții învățate, toate pentru reușita la examenul maturității. Anul acesta, la Publica TV, cei mai renumiți profesori strigă catalogul și anunță ultimele noutăți pe care trebuie să le știi despre examenul de bacalaureat. Sâmbătă și duminică de la ora 11:05 urmărește în direct cursurile interactive la geografie și matematică și ascultă sfaturile utile care să te ajute să mergi pregătit la examen. Nu rata Bacalaureat 2013, numai la Publica TV.